Salutare, salutare! Ce facem noi când nu umblăm în stupi? Lucrăm pentru albine. Punem tablă la capace. Eu am dat exteriorul cu ulei ars. Cam așa arată. USB-ul, blană, tablă de aluminiu luată de la Târgu Apicol. Dăm jos, au fost pe pavilion și au fost ceva improvizat. A fost o mușama pentru cazul în care îi dădeam jos pe pavilion. Pentru o zi, două, trei, să nu plouă direct, a fost ceva improvizat. Acum renunțăm la această improvizație și punem tablă. Urmează să curățăm cutiile. Curățăm cutiile, le flambăm, le spălăm cu clor. Transvazăm familiile în cutiile de producție. Avem cutii speciale pentru pastoral, cutii speciale pentru iernat. Până la următorul filmuleț, vă salut, numai bine, spor la treabă!